Bună ziua! După cum v-am promis că vin și cu partea a doua, eu deja am săpat canalul și acum bag piatră în el. Canalul l-am săpat aproximativ 1 metru. Acum uitați, am băgat piatră și îl îndrept un pic cu cupa. Cărăm piatra cu bobchetul și o băgăm aici așa. După aia vine țeava montată. Excavatorul Cat. Fosa deja am montat-o. La fosă unde v-am arătat ultima dată ieșirea, pe lângă fosă am pus o plasă de Buzău și cam undeva 10 cm, mai mult de 10 cm, uitați, am turnat beton pe lângă ea. Uitați, aici e plasa. Uitați, e beton, roată, turnați beton. Eu am pus o plasă de Buzău pe fund și am turnat beton și pe fund. Undeva un 20 am turnat pe fund, uitați așa, aici lateralul. Pentru ca să nu îl umfle lutul și să-l scot afară. Uitați și pe partea asta. O să-i torn capac, deasupra o să-i fac cofrac și o să-i torn capac. E simplu, uitați, aici ieșirea și de aici vin cu țeavă, plecă vavale pe canal. Simplu, cu utilaje bune, îți faci treaba. Vedeți, trebuie utilaje mici și bune ca să poți să-ți faci treaba.